Revenim în puțin speech rapid. Mă întrebați unde am fost în vara asta, în afară de metro. Că doamnea mereu sunt la metro, mereu sunt la Bacău, la Pujol, fac aia, mereu bani, treabă, că unde am fost în vacanță, așa, toată lumea se laudă că a fost în Grecia, în Franța, Turcia, Germania, Mykonos, Atena, toată lumea se plimbă, vacanțe, lux, opulență. Și se mă întreabă pe mine, de unde ai fost? În afară de metro, pentru că toți știu că, metro number one. Dar un loc foarte fain, cu liniște, 1. Trai excelent, lux, pe bani puțin, 2. Liniște, 3. Circulă 3 mașini toată ziua, poliție n-ai, poliție odată la 3 ani. 4. Faci ce vrei, nu ești deranjat de nimeni, poți să faci ce vrei. Și întreabă, dar ai fost prin Grecia? Cum? Băsești. Și zic în felul următor, Băseștiu, cel mai fain loc Băseștiu. Vrei cele mai faine destinații în 2025, vara asta, este Băseștiu. Băseștiu mai fain. Nu Grecia, nu Turcia, nu Italia, nu Franța. Băsești. Care, uite, ăsta e Băseștiu. Asta e Băseștiu și e extrem de fain. Nu trebuie să dai 1000 de euro, nu trebuie să faci rezervări, vezi domnii plini, full și așa, nu. Trebuie să ai ce? Să ai putere, că, bine, mă rog, ai o pantă, nu o să vede, cred, dar ai o pantă mai mare, de urcat, pantă. Pantă cam așa, ceva de genul. Dar nu mare chestie, trebuie 1000 de euro, trebuie 5000 de euro, nu. 100 de lei faci un pic că Băsești și ești foarte câștigat. Am făcut chestia asta de atâtea ori și ce mai fain, ce Dubai, ce porcării, Băsești, numărul 1. Așa că voi brochii, voi sărăchilor, nu în Grecia, în Băsești. Bogații merg în Băsești și nu în Grecia. Ca să știți, de la mine. Cam atât pe azi. Ivo Speech. Vă salut!